În episodul de astăzi ne-am jucat FNAF pe Roblox cu Mario și a fost un haos total. A fost un joc horror cu amuzant, o combinație și uitați ce s-a întâmplat aici, că m-a prins și banii de multe ori chiar. A fost foarte greu să joc acest joc, plus că Mario aproape că nu făcea nimic. Adică am jucat primele nopți, FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3. Am stat aici, mai veneau animatronicii. Ceea ce pot să spun e că la FNAF 2, bine, nu era prima noapte și la 1 dimineața veneau animatronicii peste noi. Aveam și probleme multe cu music box-ul, dar e foarte amuzant jocul dacă te joci cu prietenii și chiar vă recomand să vă jucați cu prietenii acest joc. Este foarte tare, plus că aici puteți vedea ce se întâmplă aici, că am decupat niște părți și aici a fost cea mai grea parte să trec noaptea 1 pe FNAF 2. Bă, dacă noaptea 1 e așa, gândiți-vă doar noaptea 2 cum e, că a fost un haos total, aproape că nu mai puteam. Veneau toți animatronicii, nu puteam să-mi dau jos masca și era și music box. Da, aici a fost FNAF 3 și am avut o problemă cu Spring Trap, așa se pronunță, nu știu. Îmi scrieți voi în comentarii. Și mi s-a stricat camera și m-a omorât. Salutare tuturor! Bine ați revenit la un nou episod. Astăzi ne jucăm FNAF și suntem alături de Mario, care și-a schimbat skin-ul și eu mi l-am schimbat. Este un FNAF multiplayer pe Roblox, care e o combinație între horror și amuzant. Adică dacă te joci solo e doar horror, dacă te joci cu prietenii mai e și amuzant. Că ăla deschide ușa, tu zici închide ușa, deschid toți playerii ușa ta. Bine. Salutare, cum face? Bine, o să ne jucăm FNAF 1, Select, și noaptea 1, Ready. Și eu mi-am schimbat skin-ul, cum puteți vedea. Am băgat mai mulți Robux pe el, pentru că ăla nu avea așa de mult Robux. Mario, dă Ready. Ai dat Ready? Bine, haideți. Episodul ăsta va fi amuzant, dar puțin conjurături. Cum adică puțin conjurături? Uite așa, un anime jur. Mario, te rog să nu înjuri. Da, o să cenzurez. Dar cum cenzurezi? Bă, nu trebuie să cenzurăm. Că dacă cenzurezi, durează mai mult să se încalce videoclipul pe YouTube. Dar face asta al meu. Mâine ți-ai telefonul cu tine? Nu știu. Mâine o să avem pizza. Pizza. Bine, o să dau skip la asta pentru că nu-mi place. David, o să avem pizza. Iupi! De la Proper. Iupi! Dar nu mai zic că faci poftă abonaților. Dar va fi mijlocie. Da, deci seamănă foarte mult cu FNAF, e FNAF 1 și doar să vedeți cum se mișcă animatronicii. Se mișcă, au o animație mult mai realistică și se mișcă mult mai realistic. Hai că eu am ajuns. Mario? Ai intrat? Unde ești? Înăuntru, aici. Mario? Am intrat. Mario, ce faci? Bine, eu mă uit pe camere să le arăt abonaților. Wow, cum arată! Vedeți că și-au schimbat ochii ăia, că nu avea ochii ăia. Bine, hai să ne uităm și noi pe camere. Dacă vine un închidem ușa. Deci dacă vin, de ce știu eu? Că eu m-am mai jucat FNAF.
Mario nu cred că s-a mai jucat vreodată FNAF, decât asta e prima oară. Vrei că nu o să deschide ușa. Lasă-l, mă, să deschidă, că nu vine nimeni acum. Bă, lăsați, mă, ușile, că consumăm curent. Bă, consumați curent și nu e nici 12 dimineața. De ce? Ah! Parcă l-am văzut pe Boani. Nu? Nu? Da. Bă, deschide ușa, m-ai blocat aici. Deschide ușa, Mario. Deschide. Mario, de ce m-ai închis acolo? Bă, lăsați, mă, consumăm curent, nu mai e niciun Boni. Lăsați, mă, ușa. Uite la camere. Bă, mă uit eu pe cameră. Bă, Boni nici măcar nu s-a mișcat de la locul ăla. Foxy știu că nu apare în noaptea asta, deci nu mă mai uit la el. De ce? Că nu s-a mișcat nimeni. Păi dacă se mai întâmplă asta, lasă, Mario. Că eu văd pe camere că toți la locul lor. Nu? E la loc cineva? Toți sunt la loc. Foxy nu vine noaptea asta. E prost asta, mă, deschid. Deci Foxy nu vine noaptea asta. Ăștia stau la locul lor. Aici în bedroom nu mă mai uit. Așa. Uite, aici scrie rules. Bine, toți sunt la locul lor. Bă, 63 la... Bă, nu mai consumați, mă, curent, că e abia 1 dimineața. Bă, dar închide asta, că deschide asta în continuu. Unde e aia? Unde e? Acolo, dar consumă curent în continuu. Nu mă uite că a plecat cineva de la locul lor. Nu știu. Deci văd că generatorul, în acest joc este un generator în care va trebui să fie reparat. Dar văd că nu s-a stricat. E 2 dimineața, eu văd că e totul bine până la 2 dimineața aici. Deci până acum totul e bine, Mario. Deschide ușa asta în continuu, ce mă enervează. Mă uit pe cameră. Poate a venit cineva. Nu s-a mutat nimeni de la locul său. Ba da. Se mută banii și Cica. Închideți ușile. Bă, deschide! Închide-te un pitule care ești. Ești un pit la cap, ți-am spus. Bă, e 35%. Trebuie să mergem la generator. Trebuie să mergem la generator. Nu te să țin ușa baricadată, că poate vine ăia aici. Zic că Bonnie nu mă atacă. Ah! Nu vine. Eu fixez generator. Doamne! M-a atacat Bonnie. A murit. Bă, duceți-vă la generator. Nu mă duc eu. Nu. Bă, a murit. Și a murit și Bacon Hero. Deci am învățat ceva nou. Animatronici te urmăresc. Am murit pentru tine. Da. Bă, Mario, trebuie să te duci la generator. Nu mă duc eu. Păi atunci să se ducă. Veți muri cu toții. Oricum e 1%. Ta. Pa. Bă, vine Freddy la voi. Vine Freddy la voi. Vedeți că... Mario, fugi! Fugi din cameră! Fugi că vine
Freddy! Nu mai sta la colț, că e Freddy! Da, bun. Fugi! Din colțul ăla! Nu, asta e Treaba ta, Mario. Vezi să nu te sperii. Mai bine nu te uita în telefon. Freddy, te rog, nu te mi. Mario, te-am avertizat să nu ieși. Păi tu ai murit. Da, dar eu pot să mă uit la voi. Ce mă, Foxy? Pe bune, Foxy nu mă sună pe asta. O să ne... Noaptea 1. Mai încercăm o dată noaptea 1? Da. Că trebuie și noi să... La 3 dimineața a murit. Da. Sau știi ceva, nu mai încercăm noaptea 1. Hai pe FNAF 2. Să încercăm și FNAF 2. Da, dar noaptea asta? Noaptea... Ce noapte? Nu e nicio noapte. Dar ce noapte încercăm? Noaptea 1. FNAF 2, noaptea 1. Pentru că în FNAF 2... da, avem generator, numai că e mai ușor noaptea 2, că nu avem curent. Hai, select, night 1, ready. Să dea și bacon-ul ready. Gata. Bă, măcar a ieșit fata din game. Și nu ne-a consumat tot curentul. Da, bacon ăsta o să consume. Baconul ăsta nu cred, că ăla a murit de la... A vrut să se ducă la generator și a murit ca mine, că a venit Bonnie. Da. Bă, eu nu știu cum să fac la generator, că animatronicii, dacă te văd, vin spre tine. O se aude un music box. E music box-ul din noaptea 2. 12 AM, noaptea 1, night guard. Ce? Doamne, dar vă spun ceva. La noaptea 2 e cel mai lăguit. Adică e așa de lăguit. Vezi și tu cât de încet merg? Nu merge. Cu viteza asta mergi și tu? Sau mergi mai repede? Mergi. Mario, pe aici. Mergi mult mai repede, după mine. Eu nu știu. Hai odată. Animatronici, hai odată. Mercule. Păi n-am ce faci. Gata, mă, mi-a revenit viteza. Bine, Mercule. Nu mă mai fă melc, că tu ești melcu acum. Ei, nu sunt. Hehehe, nu m-a prins. Asta i-am uitat că... Nu folosim masca. Bă, nu folosim masca acum. Când o folosim? Nu știu. Nu merg camerele. Gata. Bă, uite cum stau animatronicii crucificați. Uite-i pe ăștia de aici. Să fixați? Ăștia nu o să vină noaptea asta. Cred că ăștia da. Bă, crucificați. Music box-ul. Da. Uite pe Mangle acolo. Nu știu dacă o vedeți. Uite pe Balloon Boy. Eu țin masca în continuu. De ce? Că dacă vine cineva, o țin așa, ca să nu moare. Bă, îți spun eu când să ții masca, că dacă ții masca nu poți face multe chestii. Păi da, eu o țin. Până nu am încredere în tine.
De ce să nu ai? Păi am dat spre să știi. Eu sunt de cel mai încredere om care puteai să... Bă, doar ce stau mă așa animatronicii. Sper că aveau altă poziție. A plecat cineva de acolo? Nimeni până acum. Prin venturi nu-i nimeni. Pe aici nu-i nimeni. Rămas ca jos. Music box, nimic. A plecat cineva? Nu știu. Bă, music box-ul nu merge deloc. Cred că la 3 dimineața se pornește și music box. A plecat cineva? Nu știu, mă uit acum. Nimeni. Și ăștia din camera 8 știu că oricum nu plec noaptea 1. Noaptea 1. Deci, sunt de 14 minute. Mai facem asta și atât. Nu, are o comandă. E 14 minute. Facem și noi jumătate de oră. Și mai facem noaptea 3-a, dacă mai apucăm. Adică nu noaptea 3-a, FNAF 3, dacă mai apucăm. Ce prost sunt. A plecat cineva? Nimeni. Nici aici. Doar știu că Mangle poate pleca, nu? A plecat Pony, a plecat Mangle. N-a plecat. Gata. Bă, da, nu. Vezi că music box-ul se mișcă. Acum. Pleacă Cica. Băi, eu ții masca. Țin și eu acum să bag music box-ul și puneți masca. Am pus masca. Nu a venit încă. Dar ține acolo, că poate vine. Ține. Dacă se termină music box-ul, Mario, tu aprinde luminile și spune când vine Cica. Nu, ții masca. Bă, Nu da. dau. Poate vine prin venturi. Te-ai gândit la asta? Dar nu ne poate omoră. Da, am și de music box. Am mai uit odată la music box. Zic că vine careva. Ține masca. Care vine? Hai, vino. Știu că vrei să vii. Bă, Dar ține masca. eu nu știu dacă vii. Bă, da, ești un pilea, ca ți-am spus să ții masca aia în continuu. Bă, Păi să... bă, dar trebuie să mă duc la music box. Să rotez de music box, că altfel murim. S-a mișcat Foxy? Nu. Bă, doar nu s-a mișcat nimeni. Nu-mi dau masca jos. Mario, eu fac totul. Mario, uită-te pe camere, că spun eu dacă vine careva. Bine? Te uiți? Să mă uit pe camere și tu umbli la lumini. Te uiți la lumini, bine? Și... Nu mă la lumini, nu mă uit, că mi-e frică că vin ăștia. Păi nu vin Mario așa de repede. Și dacă vin, ai timp să spui masca. Că eu trebuie să mă ocup. Eu trebuie să mă ocup. La pe careva. Da. Nu? Ține masca. Nu? Ce? 17 minute. La pe careva. Care-i mă? Cica. Hai. Ține masca. Nu, băi, e music box-ul. S-a dus? Hai, te rog, treci, cam de music. Mario, du-te la camere!
box, music box. Rotește de music box cât poți. Bine, mă, Mario. Eu zic că trec noaptea 1. Dacă te ceasul acolo, joc. Uite-te. Care mă? Freddy. Freddy. Ce faci, mă, Freddy? Ce faci, mă, Freddy? Ne omoară cu masca? Da, e și Bonnie. Stai, așteaptă. Doar... La tine masca. Nu, music box-ul. Plăcut la music, eu nu. Trebuie să umblu la music. Nici să mă uit pe cameră, n-am timp. Bă, După episodul ăsta, fii atent. nu e O nimeni. să te sun după episodul ăsta și o să punem întrebări de fotbal. Poate. Bă, nu-i bine, nu-i bine. Nu e bine. Nu-i bine deloc. Care mă? Vine pe acolo, că văd o lumină albastră. Păi cine masca? Bă, dar avem și music box-ul, Mario. Dacă nu eram eu, erai mult până acum. Hai, te rog, 6 dimineața. Music box-ul. Fiți al music box-ul. Dacă n-aveam music box, era mult mai ușor. Fiți al music box-ul de râs. Bonnie. Știam eu că vine careva. Hai, mă, odată, că avem masca. Cât e? Nu știu. Freddy, nu, music box-ul. N-am timp. Ține masca! Murim. Nu murim, că avem mască. Bine, mă, suntem cei mai tari. Suntem cei mai tari. Mario, suntem cei mai tari. Păi ce fac? Gata, s-a terminat. Hai. Eu nu pot ieși. Mario, dă-ți masca jos, că s-a terminat. E 6 dimineața. Bine, mă, am reușit să supraviețuim prima noapte. Hai să nu ne mai jucăm FNAF 2, că e prea greu. Bă, dar eu vreau să mă merg în camera asta. Și vă păște. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Hai să mergem. Ieși afară. Doamne, era să murim din cauza music box-ului. Da, hai să nu ne mai jucăm FNAF 1, că e prea greu. Uite, mă, cum stau ăștia. E prea greu, frate, n-ai cum. Dar nu ne mai jucăm niciun FNAF și încheiem episodul. N-ai, mă, că sunt 21 de minute, mai avem timp o rundă de FNAF. FNAF 3. FNAF 3 crezi că e easy? E cel mai easy dintre toate. Mario, Da? dacă nu eram eu, eram mulți până acum. O să țin doar totuși masca în continuu o țin. Bă, dar vezi că... Am zis tu că ți-o țin. Da, bă, nu trebuie să ții numai masca, că mai e și music box-ul, care trebuie și el, trebuie să ai grijă și de music box. Și noaptea a doua, dacă vine Foxy, și la Foxy trebuie să ai grijă. Și la Spiky? Sprinky n-apare în FNAF 2. Deci... Bă, dar băiatul ăsta a murit că n-a apărut deloc. Hai start. FNAF 3, noaptea 2. Hai să dăm noaptea 2, că noaptea 1 e easy. Noaptea 2 cum va fi? Nu știu, cred că apare Sprinky noaptea asta, dar eu zic că ne descurcăm.
Aolo, Sprinky este cel mai greu de trecut și este un cel mai bun, dar e în același timp e cel mai prost. Bă, da, pentru că e foarte easy, Sprinky. Adică doar dai play, deci doar dai play audio în camera 10 și ai scăpat de el. Da, dai tu. Da, eu. Nu cumva să umbli tu. ...12 AM... ...night... ...guard. Hai odată să mergem. Păi stai, gata, Hai mă, mergem, uite-l pe bacon-ul ăsta, asta nu merge. Ok. Uite ăsta. Îl aduc pe Sprinky aici. Ia să-l vedem și pe Sprinky. Chiar vrea să-l văd. Bacon-ul ăla cu bine? Mai dau o dată. Bă, e noaptea 1 sau 2? Că până acum trebuia să ajungă Sprinky. Nu știu până ajunge el. Da, știu. Eu nu știu ce noapte suntem. Uite, noaptea 2 apare Sprinky. Uite-l mă pe Sprinky. Salutare! Dă și mie să dau și eu puțin la camera 10. Uite-te, doar să nu apeși play audio, că dacă apeși suntem mulți. Gata, nu te mai uita, că tu... Vine Phantom Freddy. Ce-i fac? Ce-i fac? Fii pregătit. Apăs play audio la camera 10? Bă, îl văd pe Phantom Freddy. Bă, nu. Mario, ieși de pe camere. Am ieșit. Păi nu merge. Da, s-au băguit camerele. Să nu vină camera system. Cred că e stricat camera system. Nu știu. Cred. Pasat, puci. Nu merg camerele, este o problemă. Știți cum a început casa mătii și alte... Mario, nu mai înjura. Bă, nu mergi camerele, suntem morți. Mario, dă-te, că te... Poate-i dau play audio. Bă, dă-te din fața mea. I-am comandat. Îi dăm play audio aici, nu? Nu merge, bă! Asta e. Mario, cred că suntem morți. Bă, nu merge camerele. Ce s-a întâmplat cu camere? Bă, deci ori s-a stricat jocul, ori nu știu. Scrieți-mi voi în comentarii ce s-a întâmplat dacă știți. Și acest vlog o să fie cenzurat de către David Andrei. Deci David, vlogul ăsta va fi cenzurat la înstrătul, da? Dar eu nu știu să intru, nu pot intra pe cameră. Și-a reparat camera system, dar nu cred că asta era problema. Auzi, că se postează videoclipul trimis și mie? Poate. Da. Sau intrăm pe Discord și îl vedem amândoi în același timp. Îți prezint eu pe Discord. Dar sau pe ce canal este? David 711. Audio device ventilation. Îi dau căpul la secundar. Eu fixez ventilation-ul. Nu știu ce fac aici. Îi dau căpul la secundar, nu e bine? Bă, dar eu nu știu cum să repar asta și va veni Spring Trap. Salut. Ei, salut. Ce faci? Da, salutare. Mario, uită-te la el. Suntem morți! Nu știu, Mario, nu știu. Deci, ăsta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Pa!